Emisiune susținută de Alumil, sisteme arhitecturale. Tradelift by Stanley. Piatra Online, generator de inspirație. Bună dimineața și bine v-am găsit! Sunt Alexandra Conea și vă invit alături de mine în următoarele 30 de minute. Astăzi, la Casa Magazin, vorbim despre tehnologii smart pentru case mai sustenabile și mai eficiente energetic. Despre toate acestea, mai târziu în emisiune. Haideți să vedem care sunt subiectele ediției. Astăzi, la Casa Magazin, aflăm povestea unei familii care, de la construcția unei cabane A-frame, și-a dezvoltat un business de succes. Apoi mergem la Berlin, unde o asociație de ingineri ne arată cum ne putem automatiza locuințele fără să fie nevoie să spargem pereții sau să înlocuim instalații. Facem o călătorie și în Thailanda, de unde aflăm cum promovează și ajută guvernul acestei țări producătorii autohtoni de mobilier să fie cunoscuți în întreaga lume. Și tot astăzi, alături de designerul Alexandra Puiu, învățăm pas cu pas cum se montează parchetul pe un șantier. Iar mai târziu, descoperim împreună importanța pietrei naturale, dar și cum poate fi folosit acest material în amenajările interioare. Începem ediția de astăzi cu povestea unei familii care, de la construcția unei cabane A-frame pentru vacanțe, a ajuns la un adevărat business. Într-o perioadă de nesiguranță și transformare globală, cum a fost pandemia, mulți dintre noi au redescoperit frumusețea naturii și a locurilor neatinse de agitația urbană. Așa s-a născut și ideea unei cabane de poveste în inima parcului natural Piatra Craiului. Povestea începe atunci când un cuplu de turiști care venea regulat în zonă cu cortul a decis să investească într-un proiect mai ambițios. Am descoperit zona asta, am descoperit peștera Măgura, Poiana Mărului. Erau niște zone lângă Brașov, aproape de București, care nouă ne-au plăcut foarte mult. Și ne-a venit ideea să deschidem o cabană, ne-am îndrăgostit de zona asta. Am început să discutăm cu un arhitect, am găsit teren și de aici am intrat în horă și am jucat mai departe. Sursa principală de inspirație a venit de pe internet, unde au descoperit frumoasele cabane A-frame din America. Deși în România conceptul nu era foarte popular la acea vreme, ideea a prins contur rapid. Noi văzusem pe Pinterest, acolo a fost prima noastră sursă de inspirație, deci pe Pinterest văzusem niște A-frame-uri prin America și erau foarte faine. Pe vremea aia, când ne gândeam noi la A-frame, nu erau în România. Până să terminăm noi proiectul, au apărut câteva, deci nu am fost noi primii, dar pe vremea când făceam proiectarea încă nu erau. Și am discutat cu un arhitect, i-am arătat ce ne place și am început să creionăm împreună proiectul. Inițial doreau să construiască o singură cabană doar pentru ei, însă, după achiziționarea unui teren destul de scump, au realizat că ar fi mai înțelept să extindă proiectul și să creeze mai multe cabane pe care să le ofere spre închiriere. Nu am avut un număr de cabane în minte, am cumpărat terenul, care a fost foarte scump, și ne-am dat seama că nu se justifică investiția asta atât de mare doar pentru o casă de vacanță pentru noi. Și atunci am început să creionăm și în funcție de bugetul nostru și în funcție de cât a costat terenul, cât am crezut noi că putem să realizăm. Noi inițial vroiam mai multe căsuțe mai mici, până la urmă am ajuns la varianta asta de 2 case A-frame și o cabană nordică. Planul inițial s-a transformat în 2 cabane A-frame, fiecare putând găzdui între 8 și 12 persoane în funcție de utilizarea mansardei. Alături de acestea au construit și o cabană de tip Nordic House, care poate găzdui până la 4 persoane. Nu ne așteptam să ne coste atât de mult. Tot proiectul, cu achiziția terenului a depășit suma de 800.000 de euro. Noi speram să ieșim în sub jumate, dar cumva deja am început cu toate 3 casele în paralel, cu fundații, cu structură, cu tot, și nu aveam cum să le lăsăm neterminate, nu aveam opțiunea să lăsăm una la nivel de fundație și să le terminăm pe celelalte 2.
Investiția în detalii și în calitatea finisajelor a fost una substanțială, dar rezultatul final a fost peste așteptări. Legat de amenajare, într-adevăr am folosit 3 designeri de interior. Lucrurile au fost anevoioase, dar aparent ne-am descurcat foarte, foarte bine. Noi suntem foarte fericiți cu produsul final și ne bucură asta. Dar într-adevăr am folosit 3 designeri de interior, 3 companii diferite, pentru că am ținut neapărat casele astea să transmită o emoție, să transmită mult din noi ceea ce se întâmplă și e frumos. Majoritatea oaspeților noștri spun că ele, într-adevăr, arată mult mai bine în realitate decât reușim noi să transmitem pe Instagram și pe Facebook. Designul interior combină elemente moderne cu accente rustice, creând un spațiu primitor și relaxant. Sigur, existau metode să avem un randament mai bun, să investim mai puțin și să ne recuperăm banii mai repede. Uite, de exemplu, doar structura asta, faptul că este vizibilă, asta e structura de rezistență care o vezi în interior, ne-a costat mult în plus, pentru că ea este dublată pe partea cealaltă după lambriu, cu aceeași cantitate de lemn, unde este și izolația. Și ăsta e un detaliu care nu ne-am dat seama la început. Ne-a întrebat arhitectul, vreți să se vadă structura? Noi am zis da. Pe viitor, cei doi plănuiesc să adauge noi facilități inspirați de ce au văzut în Dolomiți, Italia. Planurile includ o piscină încălzită, locuri de joacă pentru copii, saună și jacuzzi, toate menite să îmbogățească experiența oaspeților. Noi încurajăm cât mai mult turiștii să se conecteze cu natura, să se plimbe. Suntem aici, parte din Parcul Național Piatra Craiului, și sunt foarte multe lucruri de făcut. Zona este mai mult decât ofertantă, pe partea de natură, pe partea de sport, pe partea de drumeții. Da, într-adevăr, aici fiecare sezon cumva are frumusețea lui. Când ninge, de exemplu, se transformă într-un Wonderland, deci e ceva extraordinar. Mai vezi așa urme de căprioare pe zăpadă, urme de iepuraș și e un film. Și la fel când înflorește totul, primăvara, când prinde totul viață și ai totul verde în jur, este o poveste aici, cu livezile pline de flori, cu vacile din jur care se aud, doar tălângile. N-ai nevoie de altă muzică. Noi, în general, când venim aici, ascultăm foarte puțină muzică, că nu avem nevoie. Nu trebuie să-ți construiești o locuință nouă ca să integrezi sisteme smart în ea. De la Berlin am aflat cum ne putem automatiza casele, chiar și atunci când acestea au fost construite la începutul anilor 1990. IFA Berlin 2024 a fost oportunitatea perfectă pentru o asociație de ingineri să prezinte publicului soluții inovative pentru automatizarea caselor inteligente și a clădirilor, cu accent pe sustenabilitate, eficiență energetică și integrarea tehnologiei IoT, Internet of Things. Una dintre temele centrale a fost managementul energetic, cu soluții dedicate optimizării consumului de energie în case și clădiri. The smart home here is based on KNX, a system which is existing more than 30 years. There are more than 500 producers worldwide, and we are showing here with more than 50 producers how we can combine it with solutions. So we are not showing here products, we are showing solutions. That's the difference. Prin utilizarea protocoalelor dezvoltate de asociație, s-a demonstrat cum locuințele pot fi echipate cu sisteme inteligente care controlează eficient consumul, stocarea și generarea de energie. Aceste protocoale pot fi aplicate chiar și în cazul clădirilor construite în anii 90, fără a fi necesară schimbarea întregii instalații electrice. One system with different solutions, with solutions for bathroom, for sleeping rooms, for kitchens, technical solutions, energy management, for offices, all these things, so that you have an efficient smart home, that you have comfort, that you have also some gimmicks which you like, So, for example, we have here moving detector. It's our energy saver. Un element cheie în acest proces este managementul energetic bazat pe gateway-uri sau porți inteligente care colectează și monitorizează date despre consumul și producția de energie în timp real. Prin aceste gateway-uri digitale, utilizatorii pot urmări sursele de energie ale casei, fie că provin de la panouri solare, baterii de stocare sau rețele electrice. Then in the evening and the night you want only to have a little bit light so that you go in the toilet and then again to the bed.
But in the morning when you come into the bathroom, you can also switch on your radio with your radio station you like. We are using the smart meter gateways, and so we take the data, put them in the energy management system, and then we can here see from where the current is coming, the power. We have here our sun, and we have here our tariffs, each our different tariffs, and when the tariff is down, for example, then we charge our battery or our car or make the wash machine on. Un avantaj major al acestor sisteme este capacitatea de a optimiza consumul de energie în funcție de tarifele din fiecare oră, iar energia stocată poate fi folosită în perioadele în care tarifele sunt ridicate, contribuind astfel la economisirea pe termen lung. So we have also here another possibility to show for renovation. The easiest way is renovation. So you take your old switches out, put the new in, the modules behind which can talk via radio frequency, also control of your heating, also wireless, and then combine it with a visualization on your smartphone, and then you are ready. So this is a low cost variant, but also very effective. No make dust only, and this you can realize with less than 2,000 euros. Integrarea unui astfel de sistem într-o casă inteligentă nu implică costuri foarte mari. În plus, pentru cei care doresc să implementeze soluții inteligente într-o locuință deja construită, există opțiuni de renovare cu costuri minime, care nu necesită modificări majore ale infrastructurii casei. De la Berlin mergem la Milano și ajungem în Thailanda. Da, ați auzit bine. În materialul următor vorbim însă despre mobilier etnic. Haideți să vedem despre ce este vorba. De ce este importantă promovarea designului național și etnic? Răspunsul îl aflăm tocmai din Thailanda. Această țară a făcut pași importanți în promovarea designului național, aducându-l în centrul atenției pieței internaționale în cadrul Milano Design Week. Proiectul Host and Home a reunit 12 branduri thailandeze și a pus accent pe integrarea tradițiilor artizanale locale în designul contemporan. First of all, we are under the project of Host and Home. What is Host and Home in 2024 is that we represent 12 different brands in an art and gallery function. Right over here we have from brass, we have bamboo, we have teak wood, we have stainless steel, we have organic natural fiber, we have bronze, we have all the material that's available from Thailand. Cu sprijinul guvernului și prin politici active de susținere, Thailanda își reafirmă identitatea culturală, adaptând-o însă la tendințele moderne și la cerințele pieței globale. Proiectul Host and Home reprezintă un model inovator de promovare a meșteșugului și designului thailandez, oferind brandurilor locale o platformă de expunere la nivel internațional. We are not that big compared to others European or Italian brand, but we have the unique material, right? So that's why we bring in the unique material combined together. And what the customer that we are looking for is that for the hospitality, for project customer, we can tailor-made and customize to the customer requirement. We believe that actually that's a trend of the product in the market for today. Cele 12 branduri participante și-au valorificat moștenirea culturală folosind materiale tradiționale care de obicei sunt asociate cu tradiția asiatică. Usually when people think of Thailand, think of traditional Asian feeling for spa, bamboo, lots of bamboo, but you have here modern aesthetic, you have sculptural design, it's totally different from what Europeans perceive about furniture made in Thailand. Because actually Thailand we have been manufacturing a lot of furniture for international market for more than 30-40 years, right? We have a lot of young designer who is growing up as well. Fiecare brand a expus produse realizate cu tehnici specifice, respectând însă metodele artizanale care au fost perfecționate de generații. Spre deosebire de producția în masă, aceste piese sunt lucrate în serii mici, personalizabile, ceea ce reflectă atenția deosebită pentru detaliile fine și calitatea înaltă a execuției. So what we are trying to show over here, what is Thailand? Thailand is actually the refinement of the craftsmanship. So instead of showing everything in terms of cultural concept with the temple and Thai food and everything, we are showing everything in the detail of the production, of the refinement of all the furniture piece that you will see over here.
Un aspect esențial al succesului acestui proiect este implicarea guvernului thailandez, care încurajează și susține inițiativele care pun în valoare designul local, oferind premii și organizând expoziții internaționale. Sprijinul constant oferit prin inițiativele guvernamentale nu doar că ajută brandurile thailandeze să își extindă prezența pe piața internațională, dar contribuie și la consolidarea unei identități naționale puternice în industria designului. Unul dintre principalii furnizori de piatră naturală din România a deschis recent un nou flagship store, redefinind complet modul în care privim utilizarea acestui material nobil în designul interior. Compania își dorește să fie un generator de inspirație pentru proiectele de design interior. Dorința noastră a fost să aducem de data asta elemente care sunt foarte atipice în piață și ceea ce nu se folosește. Toată lumea a asociat întotdeauna piatra naturală cu gresie faianță și este foarte greșit. Nu avem nicio legătură. Domeniile sunt extraordinar de diferite, iar produsele pe care le pune la dispoziție fiecare din aceste sectoare sunt radical opuse. Noul spațiu reprezintă nu doar o destinație pentru pasionații de arhitectură și design, ci și o sursă de inspirație. Într-o eră în care calitatea, durabilitatea și estetica sunt esențiale, piatra naturală devine un element central nu doar pentru placări, ci și pentru construcția de mobilier, oferind posibilități nelimitate pentru proiecte inovatoare. Asta ne-am dorit noi, să aducem în față cel mai mult. Asta a fost tema acestui spațiu, să încercăm să arătăm că piatra într-adevăr poate fi folosită în orice format, în orice spațiu, în orice finisaj îl dorim noi. Timp de decenii, piatra naturală a fost considerată un material de bază pentru placările exterioare și interioare. Cu toate acestea, compania a depășit această paradigmă, arătând că piatra poate fi folosită mult mai versatil. Piatra înseamnă punctul zero în care mergem în carieră, luăm un bloc și acel bloc este cumva elementul care ne poate duce la orice. Noi suntem artistul, sculptorul, designerul care transformă un simplu bloc în ceea ce ne trebuie în proiect. Un alt aspect cheie al noului flagship store este oferta de servicii personalizate care să transforme orice amenajare într-un proiect de design unic. Fie că este vorba de un blat de bucătărie special, o masă de dining cu dimensiuni atipice sau o pardoseală elegantă, toate detaliile sunt gândite pentru a oferi o experiență imersivă și customizată. O vizită pe șantier este întotdeauna educativă, iar astăzi, alături de designerul Alexandra Puiu, vedem cum se montează parchetul. Montarea corectă a parchetului este esențială pentru durabilitatea și aspectul său impecabil. Pentru implementarea acestui finisaj există un set de etape principale care trebuie urmate. Alături de designerul Alexandra Puiu și un specialist în pardoseli, vă explicăm care sunt acestea. Deci în living mergem tot pe parchetul herringbone pe care l-am ales pentru toate celelalte camere, doar că îl montăm puțin mai atipic. Adică, în mod normal, el se montează cu vârful către lumină. Spre lumină, da. Și m-am sfătuit cu specialistul nostru în montaje pardoseli speciale, Iulian, să schimbăm sensul de montaj, doar pentru această cameră. Schimbăm sensul de montaj ca să vezi unghiul. Da, V-ul pe care îl creează parchetul pe direcția către etaj. Și nu numai, când stai pe canapea. Când stai pe canapea, da, către zona de TV, tot timpul vei avea V-urile în față. Acum, pentru casa aceasta am mers pe acest pattern herringbone, care e triplu strat și împreună cu clientul am ales o culoare care i-a plăcut, stejar nature, dar lăcuit mat. Aveam și varianta uleată. Care ar fi diferența dintre parchetul lăcuit și parchetul uleat? Fiecare categorie de parchet, în funcție de finisajul care s-a aplicat deasupra din fabrică, are anumite avantaje și anumite dezavantaje, dacă le putem numi așa. Parchetul lăcuit are o protecție mult mai bună deasupra, creează un film protectiv lacul, astfel încât are o rezistență mult mai bună în timp la apătarea cu soluțiile acide. În timp ce partea de parchet uleiat nu are o rezistență așa de mare în timp. Durata ar fi de protecție ar fi de undeva până la 2 ore, după care
lemnul începe ușor și se pătează. Ca și dezavantaje pentru parchetul lăcuit, odată ce s-a zgâriat, nu se poate face reparație local. Trebuie reparată, lăcuită, finisată, rașchetată, toată încăperea. Primul pas în montarea parchetului, indiferent de tipul acestuia, este pregătirea corectă a suprafeței. Orice impuritate sau imperfecțiune poate afecta stabilitatea pardoselii. Care sunt pașii corecți pentru a avea un montaj durabil? În prima instanță se aspiră foarte bine suprafața, după care se curăță de impurități și se deschid porii cu un monodisc, cu un disc abraziv de o granulație foarte mare. Ulterior se aplică amorsă sau rășină în funcție de situație, în funcție de caz și în funcție de ce găsim la fața locului. Asta ajută pentru fixarea prafului și ajută și la o adeziune mai bună a adezivului cu stratul suport cu șapa. O regulă comună este montarea parchetului cu vârful plăcilor orientate către sursa principală de lumină naturală. Totuși, pentru a crea un efect vizual special, direcția de montare poate fi ajustată. Îl vom scoate în exteriorul peretelui puțin, astfel încât în momentul în care se va monta efectiv, să-i putem tăia aceste colțuri, să avem o linie dreaptă pe toată lungimea de perete. Există mai multe tipuri de lipici care pot fi utilizate pentru montarea parchetului. Lipici pe bază de apă fără solvenți, ideal pentru parchetul din lemn masiv și stratificat. Lipici poliuretanic este extrem de rezistent și potrivit pentru zonele cu umiditate ridicată. Lipici acrilic, adesea utilizat pentru parchetul laminat, și lipici epoxidic, ideal pentru zonele care necesită o aderență extrem de puternică. Și să nu uităm, când lucrați cu parchet dublu sau triplu strat, și nu numai, parchet care conține lemn masiv și MDF, el trebuie lăsat la climatizat, adică adus de la furnizor, lăsat în casă și lăsat la climatizat în funcție de anotimp. În funcție de condițiile atmosferice din depozit, la timpul transportului și în obiectivul în care montăm parchetul, se lasă de la minim 72 de ore în sus. Pregătirea corectă a suprafeței, aclimatizarea parchetului și direcția de montaj sunt factori cruciali. După care se aplică adezivul și se începe pur și simplu montajul la parchet, după ce ți-ai făcut primele rânduri pentru a vedea o planeitate de perete sau o planeitate de gol de scară. În plus, alegerea corectă a tipului de finisaj, lăcuit sau uleiat, va influența atât aspectul final cât și întreținerea pe termen lung a pardoselii. Ediția de astăzi, Casa Magazin, a ajuns la final. Sunt Alexandra Conea și vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Subiectele le găsiți pe site-ul casamagazin.ro și pe rețelele de socializare. Vă dau întâlnire și săptămâna viitoare la aceeași oră, iar până atunci să aveți o săptămână plină de inspirație. Emisiune susținută de Alumil, sisteme arhitecturale. Tradelift by Stanley. Piatra Online, generator de inspirație.